Bine am găsit la un nou episod de pe acest canal, mă numesc Tony, e vechi canalul acela, mă numesc Max. Sper să dați un subscribe și un like și un share, sper. Ok, hai să continuăm. Da, m-am jucat eu puțin să mă obișnuiesc cu nivelele. Ok. Sunt la nivelul 4, bine se spune în engleză stage. Pam. Nu, de ce? Ok. Nu știu, îmi place jocul ăsta. Se numește Roblox. Ok. Nivelul 5, yes. Asta cred că știu cum e nivelul acesta. Cred că nu trebuie să apeși pe astea. Să te pui pe astea. Ce ușurile, bine. Ce ușor, că e foarte multe. Da, deci o să vă las să vedeți cum mă joc eu. Stage ăsta 7. Mie unul îmi place acest hobby. Nu e jocul, că e cel mai tare joc care m-am jucat eu. Ce n-am crezut. E foarte ușor, frate, nu face asta. Eu mă joc pe telefon, mai să știți, și am murit. Da. Ce-și tu, omule, cât de ușor e. Cred că are... Și uitați, vedeți? Uite. Dacă nu știți șmecheria asta, puteți să faceți așa. Uite, asta e, corect? Corect. Puteți să dați camera așa. Să vedeți dacă e bine. Asta e? Nu. Asta e. Simplu. Foarte simplu să le faci așa. Alb. Negru, alb, negru. Continuă așa. Nu. De ce? Cont, uitați acolo că am 13, numai să știți. Nu sunt cel mai bun jucător. Dar da. 11. Yes. Pam. Nu. De ce? Uitați, aici e mai greu, uitați, vedeți? Ok, din nou. Mie nu știu, îmi place, mai zic o dată, îmi place foarte mult. Sper să dați acolo multe like-uri, că mor în continuu. Pe Insta mă cheamă Tony Stoica, dacă știți. Pam, pam, pam. Gata. Wow, uite ce bile gigantite. Gigante. Stați așa, gata. Dacă vreți o să vă bag muzică, dar nu știu dacă au copyright. Nu știu, nu o să pun muzică, că nu. Nu, de ce? Mă, cred că l-am spart urechea. Deci voi cât mai e. Bine, eu l-am terminat pe ăsta mai de mult. Acum am alt cont. Ați înțeles că am mai multe telefoane și astea, tablete. Și mai multe conturi de asta. Și eu cred că o să fac și un episod de Brawl Stars după asta. Eu deja încep să filmez după atâtea luni. Știu, nivelul ăsta e pentru nableți. Aproape ca mine, nu e pentru mine. E ușor, doar că nu. Uitați, faceți așa dacă vreți să știți. Pam. Pam.
Dar eu sunt prostă.